Versetul 3. În al 3-lea an al domniei lui, a dat un ospăț tuturor domnitorilor și slujitorilor săi, căpeteniile oștirii, perșilor și mezilor, mai mari și capii ținuturilor s-au strâns înaintea lui. Anul al 3-lea a început în 14 aprilie 483 și s-a încheiat la 2 aprilie 482. Ospățul, care a ținut 6 luni, a început în primele zile ale primăverii, când curtea domnească, după ce a petrecut iarna la Babilon, fiind mai cald, s-a întors la Susa, pentru că începutul primăverii era mult mai plăcut decât iarna Babilonului. Cuvântul original tradus prin ospăț, a dat un ospăț, însemna întrecere la băutură. Și s-a sugerat faptul că domnitorii și guvernatorii și căpeteniile au fost cu toții convocați din toate părțile să participe la ceea ce se dorea să fie o campanie total strălucită și reușită împotriva Greciei. Istoricul Herodot raportează că acest Xerxe a convocat un astfel de consiliu. Poate că slujitorii au fost convocați în serii pe parcursul celor 6 luni, fiecare cu scopul de a discuta cu împăratul despre răspunderea specială legată de campanie. Ar fi aproape imposibil să-i găsim pe toți slujbașii de seamă ai vastului imperiu adunați la oaltă doar ca un mod specific pentru politici militare. Domnitorii, slujitorii săi, căpeteniile oștirii, mai mari și capii ținuturilor, sugerează că dacă unul dintre obiectivele ospățului a fost, așa cum a fost sugerat, stabilirea planurilor pentru campanie grecească, Ahasveros i-a chemat cu siguranță și pe căpeteniile oștirii sale, ca să se asigure, ca să-i liniștească, să-i încurajeze, probabil, să nu se teamă că n-ar avea cu ce să plătească armata, mercenarii. Într-un mod foarte interesant, versetul acesta prezintă mai întâi căpeteniile oștirii perșilor și mezilor. De regulă, ordinea este inversă, mezi și perși. Oamenii au observat această schimbare și ordinea aceasta, invers decât desele prezentări din cartea lui Daniel, apare deseori relatată în cartea Esterei. Și dă de înțeles că raportul, cartea Esterei, aparține timpului când Persia era partenerul principal în imperiul dualist al Medo-Persiei. Estera, capitolul 10, cu versetul 2, ne prezintă lucrul acesta: toate faptele privitoare la puterea lui și isprăvile lui, amănuntele despre mărimea la care a ridicat împăratul pe Mardoheu, nu sunt scrise în cartea cronicilor împăraților mezilor și perșilor. Observați această ordine diferită. A strâns pe mai mari și capii ținuturilor înseamnă pe cei dintâi, pe conducătorii districtelor. Și capii ținuturilor sunt guvernatorii sau satrapii care erau în fruntea teritoriilor cucerite. Istoria consemnează o prezență totală la o mare adunare a satrapilor în perioada aceea.